Zeci de voluntari ai Crucii Roșii s-au adunat vineri în sala Porolisum a Consiliului Județean pentru un curs interactiv de informare și educare. Scopul principal al proiectului Formare de Voluntari l-a reprezentat instruirea celor nou intrați în rândul voluntarilor sălăjeni de la Crucea Roșie, instruire făcută de cei cu experiență. Și cum voi sunteți cei mai proaspeți voluntari ai Crucii Roșii, voi sunteți grupul țintă astăzi. Mă bucur să văd că vreți să implicați în societate și că vreți să fiți voluntari și să faceți ceva și pentru ceilalți. Și sper să vă placă ce vom face astăzi și ce vom face în continuare la Crucea Roșie. Proaspăt intrați în rândul voluntarilor au aflat ce înseamnă Crucea Roșie, care e istoricul organizației, cu ce se ocupă și care sunt situațiile în care e nevoie de ajutorul voluntarilor, dar cel mai important, ce înseamnă să fii voluntar, ce drepturi și ce obligații îți revin în această calitate. Prin proiectul Formare de Voluntari, promotorii săi au urmărit atragerea unui număr cât mai mare de tineri în acțiunile organizate de Crucea Roșie, promovarea muncii în echipă și a spiritului de voluntariat în rândul tinerilor.